Oh, m-am întâlnit careva, m-am întâlnit. Trage acolo unde Pe stai. asta fac, A, asta și elicopterul fac. lor, elicopterul lor. Oh, am omorât 3, ești Ia. nebun. Dă-te în pula mea că ți-am luat. Oh, Ce atac. Motocicleta pe dreapta. Pe care e din bază. Vonica, tank. Vonica pe Da, dreapta. da. Sper Pac. că sunt noi. A ieșit prost, a ieșit prostul. Mă uite, vezi? Da. Hai că e bine, oricum Păi, tancul. sunt morți, nu e în bază, cred că nu e în bază de cineva, că sunt morți. Mină! Uite, vezi să nu dai în ele. Mamă, ce rea să mine aia. Gata, mă, suntem buni. Ce mai bun? Vezi că pleacă motocicleta. Știu, stai că eu pe partea asta. Stai. Deci oricum mai aveam grijă de tank, că tancul lor era noi, deci... Stai puțin, stai, hai să mă pun Vezi că aici. sunt mulți pedale acolo. Ia. Le-ai mort acolo? Ce faci? Oh, nu e nimic. Ia că a distrus tancul ăla, mă. Păi nu mă, că ăsta e al lor. Ăsta e al nostru. Ăsta e al lor. așa e, gata. Noi suntem cu al lor, așa că putem să facem până mâine. Dar să avem grijă să mai ne... Ah! Steagul nostru. Steagul nostru. Te mai iau cu motocicleta ca să ce la steagul nostru. Nu pot să dau sport. Așa vine pe dreapta. A, mai e unul. A, nu, ăla e mort. Sunt mort, s-au Și luat. mai avem noi aici pe la stag. Elicopter în față. Ia vezi pe să le... Dă-i cu ăla, dă-i. Dai că stai aici la steagul aici. Se repară tot. Nu e nimic, lasă-l nepede. Du-și pula, mă. Care? Lăbos spre pe noi. Steagul Iar nostru. n-a furat, mă, steagul. Dă-i! Faci dracu, am dat numai motocicleta aia. Da, așa. Gata. Ah. Azratul, ia-mi pula elicopterul la boule, ia-l de acolo sus, deasupra ta. S-a parașutat unul. Au, bine. Aaaa, duce peste. Stânga noastră. Gata, e mort. Încă Mai e unul. unul. Gata. Unde e mă ăla? Unde e elicopterul? Deasupra nostru. Sus de tot. A, gata, uite. Stai, ia. Mamă, ce-a scălpind. S-a parașutat unul jos. Știu, l-am văzut. Gata. L-am luat. Coboară, hai. Coboară. Azat. Azrat, băga-mă și... Ce a făcut ăla, om? A murit ăla. Era Azatul, băga-mea și pula mă să. Dar nu știu unde era. Gata. Prost în față. Asta e rostul. Asta e ce era aici. Da, mi s-a făcut ceva. Care pune mă Uite, mâncați tancul. I-am dat. Tancul pune? Da. Ai, departe, nu știu unde era că e. A, mai dă un prost de aici, de pe drum. E eu. Că acolo e la clădirea aia.
Nu? Nu. Uite, Astrado e acolo la benzinerie. Știi? Oh. Unde, mă? Nu-l văd. Pe acolo, să fie pe câmpul ăla. Acolo îl văzusem ultima oară. Hai să mai am așa pe partea asta, că deja... Uite, vezi că te trage de acolo. Uite, nu fac... A, uite, i-a dat spot. Îți gâtul, mă. Fuck! Mai e un astral, frate, Stai. la depozit acolo. Stai. Unde? Wow! Unde vine, mă? Uite racheta aia cum face, vezi? Bă, mă, Ăștia lasă! l-au lovit futus morții, Bă, ești nebun! Bă, mă, lasă dracu de treabă. A, elicopter! Ăla e, dai. Ăla, mă, e mort, e Nu-l ia. Ba da, l-a luat. Oh. Tancul ăla. Mă, trage un moment, dar nu știu unde trage, dar că a disperat, dar nu știu care trage. Pe la benzinerie, cred. Nu, din stânga vine racheta. Dar vine într-una, adică vin ca și mai fi azratul. Deci că vine tancul acum pe... Ce, dar stai puțin să ne... Mai era ceva. Păi stai puțin, ăla e tancul lor. Ăla e tancul lor, cum pula mea, e cu tancul lor. Ne-au furat tancul cu aia, ești prost. Ăla e tancul nostru care vine, nu e al lor. Mă, prost am făcut ăla. Da, la stai. Da. Mamă, doi am luat acolo. Azrat. A, e al nostru. Tancul ăla, vezi. Da, nu știu. A, l-am atins. Bă! Și-a luat ăla, mă, frate, a luat elicopterul, frate, că tam. Ești acolo la luptă de sus cu aia, că fără tank ești nebun. Iar punem. Bă, ce punem, mă, frate? Dă-mă pe tank. Gata, E mort. I-a pus T4. Cu aia, care pune, unul în bază, cred că e unul în bază. Ia în spatele nostru, pe acolo. Mă uit. Că pune într-una, unde știu cum pune. Ia uite. Azradul. Stai că mai e. Ăla. Este elicopterul. Ăla, până vezi că vine racheta spre noi. A, nu e. Du-mă, frate, ăla de acolo. Bă, le-ai văzut la cu elicopter. Stai puțin că și-a dat respawn, elicopterul pe noi. Hai, ia. Ia, ce vezi? Da, nu le-am nebut ăștia. Cu loconul lor. Mamă, ăsta depozit acolo, mamă, cât sunt. Eu, dar n-am să fac. N-am, e nebunie. Ah, gata, l-am văzut pe ăla care pune, uite-l. Uite-l, acolo. Acolo stă-ți granța. A, e jos la depozit. A, acolo, da. Acolo? Da, acolo jos. Hai că e bine. Nu se poate. Ăla cu elicopterul stă pe loc mai mult. Dai că stă pe loc, dai. E Vonica. Da. Hai, o pe de Vonica. Hai că ne-a disable, așa. E mort, gata. Bă, l-am tras în ăla, frate, cu... Uite în față, Da, da, am am văzut, văzut am pe văzut. nostru. Dar nu știu unde e. E Nu după ți-l văd. combina aia, Combina? ultima combina din spate. Bă, Pune elicopterul la la stai. A, se le pare, mă, ce gostul.
Uite pe acolo, cu Da, mine, am cu mine, văzut, cu am mine. văzut. Dă-i! Gata. A, elicopterul pune. Azadu. Azadu, Azadu. Ce mai elicopterul ăla fost? Stai puțin, că nu știu dacă am uitat Dă Azadu ăla. prostul ăla acolo după n-am cu dacă e depozit și proștie. Asta mă, gata mă, la tancul. Acolo ceva jos. Eu dau acolo la mine, să luăm minele alea. Că sunt mine pe acolo. E ceva aici la asta, la depozitul ăsta mic aici. Nu. Doamne, ce mai pune? Am obosit mai mult. Vezi la geamuri acolo, hangarul are și geamuri. Da. Uite acolo, alea sunt geamuri acolo. Și poți să stai acolo, prostul. A, și-a pus o flamă, băieți, stai că s-a pus o flamă. Uite-l. Dar n-am pus să dau în el că e... Mergi de acolo? Haide, haide. O mă aștept inima pe ăla. Adică ochii în 15. Uite, Elicopter, ia altul. Ia eu să flam. N-am cum că... Gata. Oh. Acum. Iată, nu ia stadi. Da, am văzut că s-au luat de-astea ca proști. Ia, uite, bă, frate. Vino urcă în tank, într-un tank în morți, măte, că sunt 2 tancuri lângă tine. Pilul, măte de prost. Îți proști, frate. Haide cu elicopter, ia, îți schip aici. Ah, uite. A, nu e elicopter, e un prost. Da. Vonica. Stai că eu dăm. Stai. O mai e vonica. Hai. Ia vezi tu ce poți să iei pe aici. Și elicopterul. Op, dreapta. Uite în dreapta, îl vezi? Pe stânga. Gata. Nu e gata, e viu, sunt 2. Da, dar mi se încarcă greu asta, mergi mai în față un pic, că n-am cum. Stai puțin, că ne iau ăștia. Stai puțin. Stai. Gata? Da. Uite, în dreapta. Mamă, cu aia Mai sunt. Mai e unul acolo. Jos acolo, unde trag eu. Nu pot să-l văd. Ah, uite față, bun. Mamă, cu aia facem kill response, kill response, îmi pară, mă, să dă. Uite. Dai, că ăia își dau... Deci știi că acum asta ar însemna ban sau kick-ul. Da. Da. Uite, sunt jos acolo. Dai straight. Da, aici spate nu sunt acolo. Vonica. Lasă vonica, dă de unde e. Bă, dracu, uite pe în față, uite în față, dracu, uite. Uite, ala. Uite. Mamă, cu aia, ce scor avem, fii ce scor avem. Mamă, 18 cu 0. Vai de capul meu. Mamă. Am făcut 5.000 de puncte cu tancul, ești nebun la cap. 5.000 de puncte, nu făceam 5.000 de puncte și măcar în jumătate de an.